Vezi cum arată țipla aia de pe țepă? Mamă, uite poliția acolo, ce m-a speriat, Johnule. A venit poliția cu Porsche și noi cu Lamborghini și eu nu înțelegeam ce se întâmplă. Eu n-am făcut nimic killer pe dete. Deci uite-te cum arată țipla aia. Doamne, o decapotează să moară Jacksaneta. Vai de viața mea. Ia uite-te tu cum o să fac eu în Domnești așa. Uite așa în Domnești cu căruța asta. O să mă vezi pe mine. Zi tu, cine credea, mă? Cine credea, mă, frate, mă, vreodată viața asta? Doamne, îți mulțumim, Doamne, din suflet. Hai să-i dăm un tur așa rapid. Stai, nu închide că ne trag de ea. Deci, Ionuțule, Doamne, stai să mă urc un pic în ea așa. Aoleu, știți cum miroase? Vai de viața mea. Vai de viața mea, Doamne Dumnezeu. Deci mie nu vine să cred, bă, încă nu vine să cred. Bă, vreți să vă spun un lucru? Nu m-am urcat niciodată într-una de asta cabrio. Toată lumea mi-a spus, bă, dar cum o să încapi? Ia vezi că încap și vezi că încap foarte șmecher. Și cred că, dacă nu mă înșel, ia stai, nu e la maxim, e la maxim. Dar oricum, frate, sunt dita mai ursul de 1,86 m și 95 de kg, adică mi se pare că stau foarte bine, plus că dacă mi-aș da acum